Peste 500 de copii au dansat în acest weekend pe scena Palatului Culturii Teodor Costescu. În cadrul programului Zilelor Severinului s-a aflat și un concurs de dans modern. Tineri din toate colțurile țării și-au demonstrat talentele, iar cei mai buni au fost premiați. Mă bucur că sunteți aici, sper că v-a plăcut orașul, că v-ați distrat alături de noi în aceste zile frumoase pentru noi. Încet, încet ne reluăm viața. Am avut într-adevăr un parteneriat lung pentru trofeul Robeta Dans, l-am sprijinit de fiecare dată, pentru că trebuie să fim alături de copiii noștri, să-i sprijinim în a-și duce visele mai departe. Cu ocazia Zilelor Severinului a fost organizat și un concurs de dans modern. Copii din toată țara au urcat pe scena Palatului Culturii Teodor Costescu pentru a-și demonstra talentul. Pentru prestația lor pe scenă, copiii au fost premiați. De la Clubul Copiilor Sibișoara, pentru fantezie coreografică. Câștigător sau nu, copiii s-au bucurat de spectacol, dar și de experiența la care au luat parte. Noi am prezentat pe scenă un dans Ruslana, este o fantezie coreografică și ne-am pregătit foarte mult. Sunt ore de antrenament în spatele la ce am prezentat pe scenă și ne bucurăm că ne-a ieșit atât de bine și că am reușit să luăm premiul special din partea jurului. M-am simțit foarte bine pe scenă, am dansat o fantezie coreografică. Ne-am pregătit luni de zile, chiar și în pandemie, și a fost ore sacrificate din partea noastră, dar ne bucurăm că am câștigat marele premiu. Ați mai fost în trecut pentru? Nu, e prima oară când am fost aici. Mi s-a părut o concurență pe măsură, da, cei de la Craiova au avut un dans bun și ei, și cu ei am avut concurență și la alte concursuri de anul acesta de până acum, în București, Târgu Mureș, și sperăm să mai avem. De unde pasiunea pentru dans? Am început orele de dans prima dată la școală, după care domn profesor m-a îndrumat să mă ia spre cursul de dans, unde am vrut să continui. Mi s-a părut destul de greuță, am concurat cu niște formații foarte bune, cu care ne concurăm de ani întregi. Am reușit să obținem premiul întâi la ambele categorii, și la fantezie coreografică și la street dance, și suntem foarte mândri de noi. Sunt dansuri conturate în pandemie, dar creionate ulterior în anul acesta, și nu am crezut că o să ajungem să-l performăm atât de bine. Trofeul Drobeta la dans modern reprezintă o tradiție pentru primăria Drobeta Turnu Severin. Este un trofeu pe care îl susținem de ani de zile. Ne bucurăm să avem oaspeți de vază din toată țara. Da, tot trofeul. Sprijinim educația, pentru că și dansul face parte din educația copiilor noștri. Tinerii copii s-au bucurat de orașul Drobeta Turnu Severin, de atmosfera de aici, cu toții de fapt ne-am bucurat. Îi sprijinim și în continuare și cei mai buni să câștige. După terminarea concursului, copiii veniți din alte colțuri ale țării au vizitat Severinul.